Salut lume, eu sunt eu și bine am găsit la un nou tutorial. Astăzi o să vă arăt cum să vă activați Frapsul. Pentru că multă lume m-a întrebat, chiar multă. 6 persoane, multă. Și am pregătit eu aici ceva. O să vă dau un link în descriere. Tot ce trebuie să faceți e să downloadați dați activatorul, adică acesta. Dați download, save. Apoi dacă doriți îl puteți pune aici. Așa. După aceea trebuie să intrați în el. Așteptăm. Vă va apărea aceasta, dar nu este nimic, vă asigur eu. Chiar nu este nimic. Așa. Trebuie să aveți și Frapsul instalat. Asta e pentru versiunea mai nouă acum. Dăm așa și aici trebuie să vă alegeți unde este downloadat Frapsul vostru. De exemplu, mie mi este downloadat în E. Vedeți, de exemplu, dacă vouă este în D, mergeți aici și dați pe folder doar, atâta. Așa, după dați next și install. Se va instala foarte rapid. Păi puteți da close și după cum vedeți, acum Frapsul este înregistrat. Nu mai filmați 30 de secunde să filmați. Doar aveți grijă să nu fie activată această setare. Pentru că e foarte nașpa și Fraps filmează, nu filmează, ocupă foarte mult spațiu când filmează. De exemplu, la 4 GB sunt 2 minute maxim. Mai mult nu pot fi. Și o să vă desparte fiecare 4 GB, adică 2 minute. Și va trebui să le lipiți voi la montaj și mai mult de muncă. Bun lume, sper că v-a plăcut. Nu uitați de like. Eu am fost eu, salut!